Salutare, dragii mei, și bine v-am găsit la un nou material. Astăzi vom vorbi puțin despre pelin. Am pelin uscat aici și am să vă spun cum ne ajută acesta la plantele noastre. Poate fi un bun insecticid și acesta nu doar că este bun pentru plante, este bun și pentru animale. Îndepărtează pureci, păduchi, muște, chiar și pentru păsări, dar nu în ultimul rând chiar și pentru om. Dar eu nu sunt medic și așa că mă voi limita doar la bucățica mea pentru plante. Probabil o să vă spun ceva și pentru păsări și animalele de curte, cum ar fi căței, care îi avem cam toți prin gospodăriile noastre. Dar mai întâi de toate nu uitați să lăsați acolo un like, pe noi ne ajută foarte mult în creșterea comunității și pe această cale vă mulțumesc foarte mult. Nu uitați și de grupul nostru de Facebook, intrați acolo, o să aveți în descrierea acestui videoclip grupul de Facebook și puteți să intrați și acolo, ne puneți poze dacă aveți o problemă și noi vă răspundem în cel mai scurt timp. Bun, vă mulțumesc frumos și haideți să trecem la treabă. Pelinul are multiple beneficii chiar și pentru om în probleme digestive, hepatice, biliare, dar se poate aplica frunze înfierbântate pe zona dureroasă unde aveți reumatism sau o luxație ceva. Dar nu stăm foarte mult pe acest subiect să dezbatem, vom reveni pe partea de insecticid și repelent pentru animale și în special pentru plante, ceea ce ne interesează foarte mult. Frunzele gălbui verzi ale pelinului conțin substanțe rășinoase care adăpostesc insecticide naturale. Pelinul eliberează un miros aromatic și are un gust amărui intens. Acesta îndepărtează dăunătorii și nu afectează niciun fel insectele benefice, cum ar fi albinele, ceea ce știți și dumneavoastră, albinele ne ajută foarte mult în polenizarea florilor, la tomate, la orice. Acest pelin combate musca albă, omizile, afidele, molia și melgi. Am să vă spun și rețeta cum să preparați insecticidul natural din pelin, dar mai întâi de toate vreau să vă spun că probabil ați văzut la noi pe canal cel mai puternic insecticid, cel mai bun insecticid natural. Și de ce am pus foarte multe rețete de insecticid? Pentru că, după cum ați observat, dăunătorii se adaptează. Stropiți cu ceva, ei se învață cu acel lucru. Încercați, schimbați insecticidul, stropiți cu altceva ca să tot să faceți față, deci să nu îi lăsați timp să se acomodeze cu un insecticid. Toate insecticidele sunt la fel de bune, doar că așa le-am pus denumirea, trebuia să le pun într-un fel, cel mai bun, cel mai puternic, cel mai... Înțelegeți? Deci la aceste insecticide naturale trebuie să le alternați, când unul, când altul. Se poate face și din urzică. După cum v-am spus, se lasă decât 3 zile la macerat urzica și acesta acționează ca un insecticid natural. Sunt foarte, foarte multe. Și ce facem noi? Ați văzut probabil și la insecticidele din comerț, cele chimice. Astăzi vă dă un insecticid, mâine altul. Întrebați la farmacie să vedeți cum vă schimbă într-una insecticidele, pentru că acești dăunători se adaptează. Se adaptează ușor la ceea ce aplicați dumneavoastră și să nu le lăsați timpul necesar ca ei să adapteze. Rețeta noastră de astăzi, pe bază de pelin, avem nevoie de 225 de grame de pelin. Rețeta o să fie pentru 2 litri jumate, deci la sfârșitul rețetei o să obțineți 2 litri jumate de soluție. Dumneavoastră puteți să mulțiți rețeta, cât vă spun eu acum, dublați, triplați pentru cât aveți nevoie. Și eu la 10 litri am făcut pentru pompă undeva la 1 kg 125 de grame de pelin. Dar vă spun rețeta pentru 2 litri jumate. Aveți nevoie de 225 de grame de pelin, puneți în 2 litri de apă și o puneți la fiert. Practic faceți un ceai. După aceea lăsați la răcit și puneți 5 grame de
detergent de vase, ca să fie ca un liant, să lege un pic toată soluția și să stea pe frunză. Puteți să-l aplicați și fără acest liant, dar nu o să aibă aceeași eficiență. Și vă spun eu, 5 grame de detergent de vase e o nimica toată pentru plante, deci nu o să le afecteze în niciun fel, că probabil cineva o să spună, da, detergentul nu este natural. Bun, puteți să-l aplicați chiar fără, deci nu e niciun fel de problemă. Și puneți 5 grame de detergent de vase în 500 de mililitri, deci jumătate de litru, apă fiartă, și omogenizați foarte bine toată această soluție, după care adăugați în ceaiul de pelin. Ați adăugat, mestecați bine toată această compoziție și după aceea vă dați seama, trebuie să-l strecurați. De multe ori am văzut că mulți mă întreabă, zice, dar nu strecurăm. Normal, strecurați, domne, că înfundați pulverizator, ați văzut cât are. Duzele alea sunt foarte mici la pulverizator și automat că o să-l înfundați. Strecurați toată soluția, o puneți în pompă, în pulverizator, în ce aveți dumneavoastră și aplicați foarte bine pe plantă. Am făcut acest material cu insecticidul natural pentru că probabil dacă ne-ați urmărit ați văzut că avem ceva afide la castraveți. Noi o să aplicăm astăzi, nu am unde să fac aici la solar, suntem la solarul din câmp, unde să fierb apă și astea. Am vrut doar să vă prezint acest preparat. Noi am făcut deja soluția, am și în pompă, mai am și în mașină în niște bidoane pentru a aplica la castraveți. O să aplicăm astăzi și o să mai revin peste câteva zile cu un alt video să vedem dacă a fost eficient, dacă a funcționat. Acest ceai nu doar că ne ajută pentru afide la plantele noastre, dar este foarte bun repelent și împotriva purecilor și a păduchilor. Alungă și muștele, îl puteți folosi chiar împotriva furnicilor. Îndepărtează chiar și furnicile și cu acest ceai puteți spăla animalele din curte, căței, pisicuțele. Vara, ați văzut, fac foarte mulți pureci și le puteți salva și pe ele. Ba chiar puteți să puneți câte un mănuchi, nu neapărat cât este ăsta, chiar mai mici, în cotețul păsărilor. Ați văzut vara când este foarte cald, stau și ele cu aripile mai ridicate și uneori dacă le controlați pe sub aripi, o să observați că au păduchi sau punând astfel de buchețele chiar și în cuibarul lor, o să le scăpați de aceste insecte care le face rău, de păduchi mă refer. Eu mai folosesc acest pelin vara când este un sezon ploios. Se mulțesc foarte mult țânțarii. Am o cățea care o țin la padoc și vin acolo o grămadă țânțari la ea și ca să o scap de țânțari, uneori i-am mai făcut și foc, i-am făcut fum, dar cea mai bună soluție este cu maceratul în oțet. Se pun frunze de pelin în oțet și lăsăm câteva zile la macerat, după care se strecoară, muiem un tifon în acest oțet, se șterge pielea animalelor, acesta va respinge țânțarii, păduchii, purecii, tot ce am zis și mai din timp este la fel valabil, dar puteți alunga dacă dați pe animal, pe cal, aveți un cal și ați văzut vara mai vin acei tăuni mari care îi înțeapă. Chiar și pe aceștia îi alungă dacă veți da pe animal cu această soluție. O altă problemă care am întâmpinat-o, ca să zic așa, am un cățeluș care nu suportă baia, este un cățel de curte, nu suportă baia, deci chiar nu pot să pun mâna pe el, dacă vede că vreau să-i fac baie, nu suportă. Și pentru acesta puteți face o pulbere de pelin, deci din pelin, rosmarin și semințe de fenicul. Dați printr-o mașină de măcinat și veți folosi o lingură de pelin, o lingură de rosmarin și o lingură de semințe de fenicul. Dați printr-o mașină de măcinat, se face o pulbere, iar cu această pulbere puteți să dați prin blana animalelor și tot la fel va funcționa ca un repelent. Deci asta pentru cei care
tot la fel probabil aveți această problemă cu un animal care nu suportă, nu vrea să stea la baie. Acesta probabil l-ați mai văzut prin filmările noastre, este acela negru cu alb așa, e pericol cu el, nu pot să-l bag la baie în niciun fel. Deci mă mușcă, sigur. Și cam atât am avut de spus. O să încep să aplic și eu la castraveți acum soluția care am făcut-o acasă. Vă doresc și dumneavoastră recoltă bogată în acest an. Încercați să folosiți pe cât posibil rețetele naturale, pentru că aceasta vă va asigura o cultură bio și sănătoasă, hrănitoare pentru corpul dumneavoastră. Gata, pregătit de școală? Păi gata, sunt pregătit să... Hai, du-te la școală. Ai început mai devreme școala. Ce vreau să mai vă spun, eu am folosit această rețetă care v-am spus-o mai din timp și o folosesc combinată cu rețeta de drojdie rapidă, din drojdie uscat. Vedeți că avem la noi pe canal și această rețetă de drojdie uscată, dar eu n-am spus în acest material despre această rețetă pentru că nu vreau să amestecăm materialele, da? Cine a intrat pe acest material pentru insecticid să aibă exact ceea ce caută. De asta nu v-am spus, dar eu așa o combin cu acea rețetă de drojdie uscată. Sigur. Și uite încă un aspect, să dați cumva din lateral. Deci să dați cumva din lateral ca să ajungă soluția și să frunze. Pentru că acolo se ascund afidele. Da. Aici floricele. Avem floricele aici. De situații. Pelinul se mai poate planta lângă pomii fructiferi, dar și în preajma morcovilor, dar și a cartofilor. Ia să vedem noi ce mai face Dani. Hello! Vă mulțumim frumos pentru vizionare. Vă Până la mulțumim. un nou material, eu vă spun la revedere și să ne auzim cu bine. La revedere, v-am pupat! Pa, pa! Pa!